noștri. Dacă vă uitați la execuția bugetară pe 2021, veți vedea că execuția este mai bună decât estimată la începutul anului. Asta ați mai spus, domnule Câțu. Domnul Câțu, o rugămintea mea, nu plecați, pentru că noi aceștia oameni care noi votat, vrem adevărul. Vă rog, răspundeți la orice întrebare, pentru că cetățeanul român, mergem să alergăm. aia, ca să știe, sunteți vinovați sau nu? Trebuie ca să răspundeți, nu vă mai ascundeți. Încă o dată, Mulțumesc. ne-am așezat atribuțiile de prim-ministru, cu respectarea Domnule Câțu, legislației. cine a simțit mai o presiune contribuit? din Cine a partea mai Comisiei contribuit la Europene, luarea din partea acelei Hai decizii? stați un minut, două. Nu plecați Cine a mai repede. contribuit, în afară de cei pe care îi vedem pe lista DNA, la luarea acelor decizii și nu sunt aici, la DNA? Nu o să-i spun despre dosar, v-am mai spus, pot doar să vă spun că tot ceea ce am făcut atunci a fost cu respectarea legislației în vigoare. S-au făcut presiuni de la Comisia Europeană să faceți acele achiziții producătorii? Ca să știți cine este de vină. O să iasă la suprafață în timpul acestei anchete. Dar care Are o întrebare a mea și gata. Domnul A Câțu. zis cineva, domnule Câțu, să luați acum.